de Statistică a Muncii în Statele Unite. Bărbații au lucrat în medie 42,3 ore pe săptămână în 2020, în timp ce femeile au lucrat în medie 34,3 ore pe săptămână. Cu toate acestea, este adevărat că odată pe lună bărbații se confruntă cu probleme, aceleași probleme ca o femeie la menstruație, cum ar fi dureri de cap, depresie, sentimentul că vrei să omori pe cineva. nu există dovezi științifice care să susțină ideea că bărbații se confruntă cu un ciclu lunar de simptome similare cu cele experimentate de femei în timpul perioadei menstruale. Bărbații nu au un ciclu menstrual, așa că nu se confruntă cu modificările hormonale care pot provoca simptome precum dureri de cap, dureri și schimbări de dispoziție. Unii bărbați pot prezenta modificări ale stării de spirit sau simptome fizice din cauza altor factori, cum ar fi stresul sau bolile. Cu toate acestea, aceste simptome nu sunt legate de ciclul menstrual. Ok, deci femeile au voie să stea acasă la menstruație și sunt plătite în aceste zile. Disponibilitatea și specificul concediului menstrual vor varia în funcție de țară, companie și industrie. Este important să rețineți că politicile privind concediul menstrual nu sunt benefice numai pentru femei, ci și pentru bărbați și persoane non-binare care pot prezenta și simptome legate de menstruație. Ok, sugerez că bărbatul și alte persoane non-binare ar putea beneficia de concediul menstrual, chiar dacă nu au menstruație. Nu asta am vrut să spun. Bărbații și indivizii non-binari nu au un ciclu menstrual și, prin urmare, nu experimentează aceleași simptome ca și femeile în timpul menstruației. Sugeram că unele persoane, indiferent de identitatea lor de gen, pot prezenta simptome și afecțiuni legate de menstruație, cum ar fi endometrioza, care pot fi debilitante și pot necesita concediu. Este important de reținut că existența unei politici privind concediul menstrual nu este benefică numai pentru persoanele care se confruntă cu simptome legate de menstruație, ci și pentru toți angajații, Pentru toți angajații, deși nu au menstruație, este corect că nu mi se pare. Este de înțeles că este posibil să aveți îngrijorări cu privire la corectitudine atunci când vine vorba de a oferi acomodare pentru simptomele legate de menstruație. Este adevărat că nu toți angajații vor avea nevoie sau Ok, bine. Cum arată, după divorț, o zi pentru o femeie cu custodia celor doi copii ai săi, cu loc de muncă și cu multe alte îndatoriri? O zi pentru o femeie cu custodia celor doi copii ai săi, un loc de muncă și alte îndatoriri după un divorț poate fi destul de solicitantă și provocatoare. Ea poate fi nevoită să echilibreze responsabilitățile de a avea grijă de copiii ei, de a merge la muncă, de a gestiona gospodăria și de a se ocupa de aspectelor emoționale și financiare ale divorțului.
Poate că va trebui să se trezească dimineața de vreme pentru a se pregăti pe ea și pe copiii ei pentru ziua următoare. Poate. Poate fi nevoită să pregătească micul dejun, să împacheteze prânzul și să se asigure că copiii ei sunt îmbrăcați și pregătiți pentru școală. După ce își lasă copiii la școală, este posibil să fie nevoită să meargă la muncă, Posibil. unde trebuie să lucreze o zi întreagă și să îndeplinească cerințele locului de muncă. După muncă, poate fi nevoită să-și ia copiii de la școală, să ajute la temeri, să pregătească cina și să se asigure că copiii ei sunt scăldați și gata de culcare. Ea poate fi nevoită, de asemenea, să se ocupe de alte responsabilități, cum ar fi cumpărături, spălătorie și curățenie. Pe lângă responsabilitățile ei zilnice, ea poate avea de-a face și cu aspectelor emoționale și financiare ale divorțului. Este posibil să fie nevoită să comunice cu fostul ei partener despre copii și să aranjeze timpul pentru creșterea copiilor și întreținerea copilului. Asta dacă e posibil. Este posibil ca această femeie să aibă o viață personală? Cum ar arăta viața ei personală?